gândește. Unde merge? Țara străină. Și în Anglia, indieni de bagaj. Facem cu el cășele mele bune. Hai. Geantă mare. Gata. Setarul ăsta. Am plecat cu mine. Se o mașină. Bine, sunt prietenii mei. Primit bagajul. Tule. De ce te machezi? Tu și-și pregătește. Ceapa am eu. Deja pole. Voi în tax toile. Chid. Siu. Chipare. Gata. Portuero. Elor. Unelor. Pune. Sticați cu poșoarele. La viu să te uiți. Hai cu mine. Bye. De tine ești la canalul nostru și canalele